Hai să vă povestesc încă o fază super hilară, de fapt nu e hilară. E super ortodoxă, ultra ortodoxă, neortodoxă. I-am văzut pe unii, m-am pișat pe mine de râs, acum vreo 3 ani. Stătea pe un bloc. E un bloc pe aici, pe lângă Orgian. Văd că acum l-a băgat Georgian. Îi rupsese un geu și era Orgian. Îmi plăcea mai mult. Inginer Costin Orgian, decât Georgian. Păi a fost destul. Dar fii atent, cred că tot ei erau. Băi, un copac cu fări. Fii atent că a fost un înaintea ta. Degeaba te-ai urcat cu pula goală. De zicei, hai să fim cu natura, naturală asta, o măcarare. Măcarare râde în soare, ia uite ce are ta, uite pula mea. Bă, ai funcționat și tu cum trebuie. Dar fii atent că mai e unii și mai e dreacu. Erau unii care vrea să fie pupați în cul, era trei inși. Băgați pe un bloc, se urca să vă sus. Stăteau în pula acolo, eu cred că s-au drojdit ăia original. Au băgat la gingie, dânghie, o mie fără pălărie. Dar nu că n-avea doar pălărie, era bine să dă pălărie. Și era în pula goală. Și și-a arătat cum la oameni. Când trece pe acolo? Și și-a arătat și cu degetul, unde să-i pupi în gură. Că poate n-ai țintă. Eu zic, wow, România originală. Stăteai dracu la etajul 12, nu știu unde, pula mea era la 13. Că e un bloc mai înalt, dar e plin de căcat și de pișat. Nu știu cum au ajuns să ia acolo, înseamnă cât de curajos suntem. De a putut să urce pe scările alea pline de căcat și de pișat. Eu n-am îndrăzit niciodată să mă fac. Înseamnă ce senzații tare e să îți înghiți gagica să te puți în căcat și pișat. Și ei aș arăta curul la oameni. Și avea niște băsăuri de-alea urâte. Pline de păr, că cururile de bărbați sunt urâte. Că eu am umilit-o pe Ioana. Vă arăt cum am umilit-o. Ioana zicea, i-am fundul mare să priviște părinților. I-am zis, ia uite ce pantalon pot pe tine. Aici, pantalonul bine. Vezi că eu am făcut mai mare ca tot? Uite, fă, pantalon. Nu vezi că la tine stă ca pe gard? Păi da, eu par cu curul mare. Păi aici locul subțirii, dar de vieste. Deci vezi pe față. Păi așa, te vrem să fiu mai dinuță. Nu ești albinuță, ești vespa. Și de-aia par cu curul mare. Băi, am vorbihan mai mare, că sunt bărbat. Avem altă conformație, știi? Avem? Da, dar eu am curul mai mare ca o tău. Însă dacă ar rezulta un copil din mine și din tine, ar fi o fată, ar fi mamă. Ar fi mai mult lată decât lungă. Cum? Păi, ar fi cea mai olteancă dintre oltence. Păi știi cum vrea oltenii să-și facă mașinile? Mai mult late decât lungi. Că vrea tot să stea în față. Așa e oltenii. Și i-am face olteancă, exact. Păi eu nu sunt olteancă. N-are nimic. Eu mai am niște genii de olteancă de mine, dar de noi doi are și cea mai olteancă. Păi cum ar fi pătrată? Nu ar fi dreptunghiulară. Ce dimensiune are avea? Fata! Păi fata lui tata ar fi cu niște picioare de-aia mici. Niște mânuțe lungi ca să poată să ciordească și după aia niște coate de-alea. Niște ouă-i băgare. Stai la stil la coate.
ca să dea în coate, știi? Ca și Olteni. Și niște ori prelioșeați. Aia cu Ari și nu știu, cred că ochii galbeni, așa, cu arcitura dintre ochii tăi toți și ochii mei căprui. Are și, da, are și cu RH negativ, are și reptiliană. Ar fi vipărea cu corn, cu cornul și laptele și merge cu multe țâțe. Ar fi mai tare ca japonezele. Ar avea peste tot țâțe. Acum ar fi un uger. N-ar fi uger.